Bine v-am regăsit, dragi privitori! După cum bine am observat cu toții, zilele calde și însorite au cam dispărut. Așa că noi ne-am gândit să vă propunem o variantă inedită de a vă petrece timpul liber într-un mod extrem de plăcut și incitant. Ca să fim mai expliciți, vă propunem să vizionați un material pe care l-am filmat la un poligon de tragere indoor din Timișoara. Cu siguranță v-am făcut curioși să vedeți despre ce este vorba. Așadar, dragi privitori, în cele ce urmează veți putea vedea cum se petrec lucrurile într-un poligon de tragere civil, unde fiecare dintre voi, care aveți 18 ani împliniți, aveți ocazia să învățați cum se folosește o armă de foc adevărată. Tehnic vorbind, avem un calibru de 9 mm, un proiectil în configurație de 8 grame, cu o jachetă de metal, tub de 19 mm, cartuș cu percuție centrală. Proiectilul părăsește țeava cu 370 de metri pe secundă, deci are direct boom sonic și 520 de juri. Trece prin două persoane. Armele cu care tragem: CZS P0175 Shadow, pistol fabricat în Republica Cehă, cel mai bine vândut pistol pe divizia de tir dinamic clasa producție. Colt 1911 în cameră de 9 mm, manufacturat de compania Spartan, echipat armata americană, modelul ăsta de pistol din 1911 până în 1982 pentru ofițeri și subofițeri. Beretta 92A1, arma armatei americane, și Glock 17, generația 4, arma favorită a structurilor de intervenție. CZ, STI, Beretta și Glock, da? Arma e formată din slide sau manșon. Funcționalitatea lui este că introduce tub în cameră, după percuție și explozie, aruncă tubul afară și reîncarcă, da? Pe el sunt aparatele de ochire, cătarea și înălțătorul. Înăuntru slide-ului, țeava cu camera ei, înăuntru fremei, recuperatorul, frema cu crosă, garda trăgaciului, trăgaci și siguranțe. Arma stă doar în poligon, da? Picioarele depărtate la nivelul umerilor. Haideți aici. Facem un foc rece prima oară, da? Da. Picioarele depărtate la nivelul umerilor. Cross armei. Intră în bisectoarea unghiului format din degetul mare și restul palmei. Da? Exact aici. Aici intră crossa. Degetul ăsta rămâne pe siguranță. Indexul rămâne afară. 3 degete prin crossa, da? 3, 1, 1. Mâna reactivă. Mâna suport. 4 degete vin sub garda trăgaciului. Și degetul ăsta în față, în prelungirea celuilalt, da? Aici. Asta e poziția, ca o scoică, da? Mâinile întinse, picioarele depărtate la nivelul umerilor. Și cu un singur ochi. Da? Da. Vedeți punctul ăsta roșu? Da. Care intră în adâncitura asta de al lumânțătorului, da? Da. Ajustările le faceți de aici, din încheietură. Punctul roșu, aici înăuntru. Îl vedeți? Da. Așa. Cu, când le aliniați cele două planuri, formați ansamblu de ochire. Ăsta e, da? Da. Vă uitați aici. Aici. Ăsta, da? Da. Și acum vă uitați aici. Da. Oricât de tare desenează ansamblu de ochire în cifra 10, aici, și faceți treaba asta acum, opriți respirația, introduceți degetul în trăgaci și operați ușor trăgaciul spre piept. Perfect. Fără să buscăm, da? Căștile pe cap. Și o să tragem 5 focuri. O să vă rog să vă puneți căștile. Eu o să încarc arma. Nu vă interesează reculul. Arma stă doar în poligon, da? Ok. Eu o să vorbesc în permanență. Arma este încărcată. Avem un tub în cameră, 4 în magazie. Da. Și asigurată, da? Cross armei. 5 în total. Cum? 5 în total. 5. Vă concentrați doar la ce fac. Eu o să vorbesc în permanență, da? Da. Și o să vă dau indicații în permanență. Am dezasigurat arma. 4 degete vin sub garda trăgaciului. Perfect. Mâinile întinse. Picioarele depărtate la nivelul umerilor. Stabiliți ansamblu de ochire. Oricât de mult tremură pe în zona 10, opriți respirația și operați ușor trăgaciul spre piept, vectorul spre bărbie. Ușor, ușor, constant. Doar degetul afară din trăgaci, mâine rămân la fel. Wow. Și aici vă odihniți, da? Da. Aici, da? Bun. Rămâneți așa să vedem și ce am tras.
Wow, nimerit! Bun. Continuăm să trage. Din momentul ăsta ignorați complet forța reculului, da? Okay. Complet. Lăsați arma să-și continue dinamica ei. Angajați ținta. Stabiliți ansamblu de ochire. Și vă mai întreb o dată. Da. Punctul roșu este înăuntru? Da, este în centru. Și tot este în centru? Da. Așa-l văd eu. Nu mai strângeți arma așa tare în mână și opriți respirația și începeți să operați ușor, trăgați un spre piept. Plec ușor, constant. Mai dăm un foc, da? Respir. Respir și plec ușor, constant întregaci, fără să bruschez. Plec ușor, constant întregaci, fără să bruschez. Și aici ne odihnim. Mai avem un tub în cameră, unul în magazie. Două bucăți, da? Haideți și să și vedem. Wow! Wow, nu e bine. Nu e bine. Degetul afară din trăgaci. Da. Da? Aici. Da. Aici, arma rămâne acolo, da? Ok. Asta văd. Pe nu asta vedeți. De-aia focurile se duc sus. Oricât de mult tremură, da? Păi da, da, vă uitați la punctul roșu aici sus și cătarea stă undeva jos. Ansamblu de ochire. Am înțeles. Am înțeles. Bun. Respirați. Angajați ținta. Nu mai strângeți arma așa tare în mână. Ansamblu de ochire tot merge în cifra 10, da? Și plec ușor, constant întregat. Ușor, nu mă interes. Punctul roșu în înălțător și tot ansamblu în 10. Țeava iară stă în sus. Țeava trebuie să stea în cercul lui 10, sunt da? Sunt 10, da. Dar nu numai punctul roșu, tot ansamblu. Am înțeles. Și plec ușor, constant întregat, fără să bruschez. Hai, am ultimul foc. Mai bine acum. Ușor, constant. Plec ușor, constant, întregaci. Ușor, constant. Nu bruschez, mă duc până la capăt. Arma este goală. Da. Scoatem încărcătorul, căștile jos. Deschizi? Cred că-i jude. Wow. Mult mai bine, nu? Da. E, bun. Înțeles că... Noi continuăm să tragem 5 focuri, da? Pentru noi, echipa de la Dumbrăvița TV, a fost o premieră folosirea unei arme de foc și mărturisim că senzația de a trage cu o armă adevărată este unică și deosebit de plăcută. Un sentiment de putere amestecat cu o oarecare senzație de înfiorare te cuprinde când iei pentru prima dată în mână un pistol adevărat. Asta ca să nu vă mai spunem sentimentul extraordinar pe care îl ai atunci când țintești și apeși trăgaciul. Cel care a avut amabilitatea să ne inițieze în tainele tirului cu arma este domnul Marius Stănuș, instructor și proprietar al poligonului MAC Tehnica din Timișoara, căruia îi mulțumim pe această cale pentru sprijinul acordat la realizarea acestui material. Arma este încărcată, un tub în cameră, patru în magazie. Exact aceeași procedură, da? Nu încercați să fiți mai precisă, da? Exact cum ați fost la ultimele două focuri. Cross arme, intră în bisectoare unghiului format din degetul mare și restul palmei. Degetul ăsta aici. 3, 1, 1, da? Exact cum dați o palmă crossei, patru degete vin aici și ăsta în față. Picioarele depărtate la nivelul umerilor, mâinile întinse și plec ușor, constant, fără să grăbesc. Ignorați complet forma reculului, da? Constant, valoarea lui. Jos ne odihnim cu degetul afară din trăgaci. Mult mai bine, da? Da. Și tot mai bine. O să continuăm să tragem, da? Da. Tot 5 am, acum am 4. Unul în cameră, 3 în magazie. Angajați ținta și dați drumul ușor la foc. Merge. Plec ușor, constant în trăgaci. Fără să bruschez trăgaci. Ușor, constant. Merg cu trăgaciu. Merg cu ușor, constant.
Nu bruschez trăgaciul, nu mai schimb geometria mâinilor. Bun, am dezangajez de tot, dacă da, dezangajez de tot și vin și mă odihnesc. Nu, că îmi tremură mâine, îmi tremură mâinile. O să l-am tras jos. Asta este un foc bruscat, da? Continuăm să tragem. Prima oară când ați mers cu bicicleta, n-ați mers cu 80 la oră, nu? Nu. Nu încercați și cu armele să faceți la fel. Degetul afară din trăgaci, în permanență. Da. Ăsta aici, în bisectoarea unghiului, da? Astea aici. Angajez ușor, stabilesc ansamblu de ochire, nu mai mestecați gumă și dau drumul ușor, constant la trăgaci, fără să-l bruschez. Am plecat cu trăgaciul și mă duc cu el în timp ce ochesc. În timp ce ochesc, dau drumul la foc. Și ne odihnim. Degetul afară din trăgaci, da, aici. Afară. Pe nu, dar trebuie să nu-l văd eu. Dacă nu-l văd, da, pe aici, înseamnă că nu-l aveți, okay, în trăgaci. Yes! Yes, ce? O intrat în cercul de 10. A, nu mai bruscați. Nu mai bruscați trăgaciul, da? A, am înțeles că trag direct. Nu, bruscați trăgaciul și focurile merg jos, o să vă explic. Aha. Și plec ușor, constant, cu trăgaciul, fără să bruschez. Degetul ăsta mă încurcă, pentru că ăsta trebuie să stea aici, ăsta aici, și indexul, mâinii reactive, să nu fie incomodat de nimic, da? Plec cu trăgaciul și lovitura mă surprinde, nu mă sperie. Încă o dată. Dați drumul cât mai lejer la trăgaci. Ușor, nu bruschez la final, continui să trag de el ușor, constant, fără să bruschez. Aia e. Bun, hai să vedem, o lipim și continuăm să tragem. Care sunt armele care se folosesc aici la poligonul MagTehnica? În poligonul MagTehnica se folosesc arme scurte, de calibru, de toate calibrele. Ce avem pentru pachet este CZS P0175 Shadow, calibru 9x19, Luger Parabellum, STI Spartan 5, o replică după Coltul 1911, care la origine este în calibru 45 auto, Beretta 92A1, Glock 17 generația 4 și pentru antrenament se mai folosesc un pistol Sig Sauer Mosquito de calibru 22 și un pistol Walther P22, tot în calibru 22. Spuneți-ne, care ar fi măsurile de minimă securitate aici în poligon? Ce trebuie să știm? Ce trebuie să facem? Prima măsură sau prima fază, să ascultați tot ce vă spune instructorul în poligonul de tragere. Da. Purtarea echipamentelor de protecție este obligatorie, da? Căști și de regulă ochelari, iar tot ce trebuie să faceți, toate indicațiile instructorului în poligonul de tragere. Există anumite calități pe care trebuie să le aibă un cursant care vine să folosească, nu, o armă de foc? Legea armelor prevede în conținutul ei că pot să desfășoare activități de tragere în poligon toate persoanele care au împlinit 18 ani. Prealabil, vă testați psihologic, nu, cursanții? Nu. Nu există. Nu. Ok. Deci când cineva vine să învețe să tragă cu arma la dumneavoastră, ce trebuie să știe? Vine... Da. Care sunt? Pentru sesiunile de tragere în poligon, avem un număr de telefon la care se pot face programări sau programări în secțiunea rezervări.
La intrarea în poligon se face un scurt instructaj, se verifică identitatea persoanelor, da? După care se face un instructaj de 15 minute și în funcție de pachetul pe care îl alege fiecare trăgător, se trag pachetul de bază de 25 de focuri sau cel de 50 de focuri. Ok. Povestiți-ne puțin despre diferența dintre tragere normală și tragere tactică. Ce înseamnă tragerea tactică? Da, văzut bine. Nu sunt neapărat trageri tactice. Există mai multe forme de tir. Noi facem aici, desfășurăm activități, tir sportiv, tir de agrement, tir dinamic. Ok, iar cel... Toate sunt exact cum vi le-am spus, ele vin gradual, da? O inițiere în tir, da? La faza de precizie, în care se dezvoltă automatismele de tragere, da? După care, în funcție de cât de pregătit este trăgătorul, poate să opteze și pentru o tragere dinamică. Da? În acest domeniu. În ce constau probele din competiții? Spuneți-ne în câteva cuvinte. Deci avem competiții, una dintre ele este Point Pro, da? Tehnica Point Pro, la care este un concurs pentru precizie. De la 20 de metri, doar pe ținte de precizie, din poziții statice. Mai există un tip de concurs, Steel Pro se numește, da? În care se trage doar la ținte metalice și acela este un tip în care trăgătorul se mișcă în câmp. Înțeles și... Organizăm și sesiuni de antrenament, pregătire și agrement în poligoane autorizate, de regulă poligoane militare, pentru că societatea noastră are în statutul ei această activitate. Închiriem poligoane de regulă de la jandarmerie, în care tragem cuțevile lungi, cu arme cuțevi lungi, carabine, și țevi lisă. Deci doar afară. Da. Poligonul acesta este exclusiv pentru arme scurte. Pistoale și revolvere. Înțeles. Clienți sunt mulți, aveți de toate vârstele sau mai mult tineri, da, vin? Mai mult tineret. Oameni tineri, oameni care înțeleg că lucru cu armele, da? Și este o activitate civilizată și foarte sigură. Pentru cei dintre voi care sunteți interesați de tirul cu arma, puteți vizita site-ul magtehnica.ro, unde veți putea afla mai multe detalii despre prețuri și alte informații utile. Sper că v-am strânit interesul cu subiectul propus în reportajul de astăzi și vă invităm să ne urmăriți și în continuare doar pe Dumbrăvița TV. Vă mulțumim!